Hei, câtă energie are jingle-ul ăsta. Hey. Am început să vorbesc despre jingle-uri, am să vorbesc despre piese. Bine ai venit, Cătălin Striblea, în studio. Salutare. Și pe Facebook, Radio Europa bine FM. Bine v-am găsit. Așa, ce așa. Zi frumoasă și specială pentru toată populația României. Da. Pentru că de astăzi începem să numărăm nu oile, ci chiar persoanele, chiar persoanele și da. Recensământul. Și începe recensământul, oameni buni. Da, auzi, dar nu trebuia să înceapă, e amânat recensământul ăsta, parcă nu, că, cred că a fost pandemie, a cred fost lockdown. Cred că din cauza pandemiei, da. Dar anul trecut a avut o etapă, sunt niște etape, da? Nu o să vină astăzi nimeni la ușă la voi, e foarte important. Ne povestești imediat. Da, corect. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Așadar, vă spuneam că începe recensământul în România. El este deja în desfășurare, dar atenție, nu vine nimeni astăzi la ușă. Mâine. Da? Nici mâine, e mai complicat. De fapt, prima parte a recensământului a avut loc anul trecut. Îi zice recensământ de probă și ce face statul în perioada asta? Adună toate datele pe care le are din surse administrative, adică de la instituții, primării, stare civilă, toate chestiunile astea și răspunde la toate întrebările alea din chestionare. Mamă, cât suntem, câți am rămas, cum trăiește lumea, câte case au, chestii de genul ăsta. Asta se întâmplă după ce am mai avut un recensământ când? Acum 10 ani. 10 ani, și cred, dar mai prins unul, asta vreau să spun. Da. Și dar atunci se neau la ușă oamenii. Da, și se va întâmpla asta și anul ăsta, dar ajung acolo. A mai fost unul în 2002, unul în 2011 și am fost așa, în 2002 21 de milioane de locuitori, după care în 2011 am fost 20 de milioane și vreo 120 de mii. La cel din 2011 aveți o înregistrare cu mine pe internet, vorbind cu domnul de la recensământul respectiv. Ținte-i celebră că s-a râs foarte tare. Domnul nu putea să articuleze și multă lume l-a bănuit că... A, tu erai vinovat pentru treaba. Eu am dat un telefon, dar atât. În fine. Când încă vorbeai singur, că n-a mai rămas nimeni. Deci, astăzi începe ca, mă rog, etapa asta scriptică, să-i zicem, în care statul analizează, mamă, ce documente am primit noi de la toate instituțiile. Din 15 martie până la jumătatea lui mai, începe autorecenzarea. Asta este premiera. Nu mai vine nimeni la ușă, te scrii tu pe calculator. Ne ducem noi la ei pe internet. Ne ducem pe internet, completăm, răspundem la întrebări frumos, ne lăsăm datele acolo, nume, prenume, cod numeric personal, câți copii avem, da, starea civilă. Știi ce mi se pare și mai interesant? Că primim o zi liberă pentru treaba asta de la angajator. Deci, atenție, poate nu știați. Primim zi liberă pentru treaba asta. Dacă nu vreți să vă recenzați, atunci o să fiți amendați, să știți chestiunea asta, ca să e obligatorie. După ce se încheie autorecenzarea, statul totuși începe să umble din ușă în ușă, mai ales acolo unde nu a primit date, că el are o oglindă, v-am spus deja că acum scoate date. Sunt mulți oameni care nu au acces la internet, care nu vor să completeze, care nu sunt atenți, care nu vor. Și atunci vor veni niște oameni la tine. Nu se mai completează formulare de hârtie, se completează direct pe tabletă, vine cineva și te întreabă. Din mai până în iunie se petrece treaba asta, după care se trece la analiza datelor. Veți primi întrebări legate de, cum să zic, de sex, data nașterii, cod numeric personal, evident, chestiuni de genul ăsta, stare civilă, anul căsătoriei, anul uniunii consensuale, deci, atenție, și pe tine o să te întrebe de când ești împreună. Ce interesează pe ei treaba asta, dacă ești tu căsătorit, necăsătorit? Ca să vadă cum evoluează, asta e foarte interesant. Vezi, ca să vadă din toți acești indicatori, se desprind date statistice care stabilesc ceva despre nația română. De exemplu, de ce românii se căsătoresc din ce în ce mai târziu? Că bănuiesc că așa se va întâmpla. Și de ce sau câți dintre ei sunt în relații de iubire, dar nu vor să treacă pe la... Domne, nu mai e simplu, că altădată te număra pur și simplu. Te număra, dar statul de aici atrage niște concluzii și vrea să facă niște politici. Pentru că zice, domne, sunteți necăsătoriți, oare de ce sunt necăsătoriți oamenii ăștia? Să-i îndemnăm să se căsătorească, să-i îndemnăm să facă copii? Ce putem să spunem la tendințele astea? La micul dejun ne întreabă ce mâncăm. Ba da, e posibil să vă întrebe și chestiuni de genul ăsta. Glumesc acum, dar e foarte important, știi de ce? Pentru că nu e doar o numărătoare. După ea, după acești indicatori statistici, se
vor lămuri foarte multe lucruri. De exemplu, lucruri. Câte paturi de spital mai trebuie în localitatea ta? Dom'le, poate sunt prea multe. Câte linii de autobuz mai sunt necesare? Hai să vă șopă asta. Hai să-ți mai spun una. Atenție, circumscripțiile electorale, unele dintre ele vor scădea, nu or să mai aibă locuitori. Ce facem? Tăiem din domnii parlamentari și din domnii deputați? N-ai să pentru vezi. Că aia am zis și eu, că m-a întrebat cineva și cum o să facă domnule, să tai și n-ai să vezi. Deci schimbă norma doar să rămână toți atâți. Dar o să vezi că vor fi exemple și ne vom da seama la un dat că avem prea mulți parlamentari pentru câtă populație e. Urmărește acest lucru și atunci vom dezbate ca societate toate chestiunile astea. Și multe, multe alte lucruri ne vor spune despre starea nației române în acest moment. Dacă întinerim, dacă îmbătrânim, ce probleme cu pensia vom avea. Este un studiu foarte interesant la care ar fi bine să participăm cu toții. Cu atâtea întrebări e clar de ce ne oferă și o zi liberă, pentru că... E măricel chestionarul. Mă uit pe el acum și să știi că nu e un chestionar. Vreți să-mi declar și animalul de casă? Da, cred că se declară și chestiunea asta. În orice caz, spui câte camere ai la apartament, care e poziția lui în bloc. Mă mai uit aici pe chestionar, să știi. Starea civilă legală, starea civilă de fapt. Iară vii la starea civilă. Așa, da, mă întâlnesc cu formularul ăsta. Statul ăsta foarte curios e, da. Foarte curios. Foarte curios. Va fi un fel de... E un fel de intruziune, dar are un... Are un scop. Adică statul vrea să știe despre noi ca să și poată să facă niște politici, zic eu. Și dacă capul. Minți în ceea ce privește... Da, nu cred că... Da, sincer nu m-am gândit la asta. Nu cred că sunt sancțiuni. Dacă și nu așa... cred că te poate verifica cineva, aia zic, sincer. Da. O să fie drăguț. Da. O deci... să fie drăguț, mai ales pentru cei care vor veni acasă cu tableta și o să te ia în întrebări. Da, îi primești la ușa acolo cum s-a întâmplat și în trecut, da. Cătăline, îți mulțumesc. Când ai zis că începe toată treaba asta? De pe 15 martie putem de unii singuri să ne autorecenzăm. 15 martie. De pe 15 martie, da. Ne autorecenzăm, ce să facem? Da. Asta e.